fost întrebat ce faci în momentele acelea în care te apucă tristețea sau în care n-ai chef sau n-ai motivație, simți că n-are rost nimic. Și le spuneam, în momentele alea, mă duc în fața oglinzii și vorbesc cu mine. Și mă duc și îmi spun, Domnul Vereș, ce faci? Ești bine? Vrei să am grijă de tine? Și caut să am grijă de mine, să am grijă de stările mele, ca și cum aș avea grijă de un copil. Pentru că atunci când un copil este trist sau supărat, necăjit, avem grijă de acel copil, îi oferim ce are nevoie, îi oferim atenție, afecțiune. Noi, adulții, nu, trebuie să fiu puternic, non-stop, de fiecare dată. Ne enervăm că suntem frustrați, ne frustrăm că nu suntem fericiți. Și uite, așa avem o cascadă întreagă de stări emoționale. Dar fiecare dintre noi avem această capacitate la nivel biologic, la nivelul creierului, de a schimba starea. Chiar astăzi la conferință spuneam că noi, adulții, ne rigidizăm în stările noastre emoționale pentru că nu ne folosim corpul fizic. Pentru că avem rigidități mentale, modul nostru de a gândi. Copiii n-au treabă. Ei schimbă starea foarte repede. Pentru că se joacă non-stop, își mișcă acest corp fizic în foarte multe feluri. Își folosesc în diverse poziții, se strâmbă. N-au problema să fie foarte serioși 80% din timp pentru că suntem la lucru și trebuie să fim serioși. Ei se strâmbă, se joacă, mimează. Și atunci au această flexibilitate emoțională. Și noi putem să formăm această flexibilitate, dar trebuie să vrem, cum ai zis și tu. Pentru că avem posibilitatea, când vin clienți la mine și îmi spun, uite-te ce nasoală situația și uite-te cum mă simt și ce s-a întâmplat, îi întreb, dacă ar depinde de tine, ai vrea să ai o stare mai bună? Ce credeți că îmi răspund? Evident că vreau. Da. Dar de cine crezi că depinde? Că nu în capul meu sunt chimicalele alea care se numesc emoții negative. Ei sunt capul tău. Doar că trebuie să învățăm fiecare dintre noi să vrem și să depunem după aceea un efort. Un efort minim, cum ar fi un duș rece, de exemplu, sau cum ar fi să schimbi hainele, sau cum ar fi să asculți o altă melodie, cum ar fi să ieși un pic din casă, să ai grijă de niște plante, să-ți iei o mâță, să-ți iei un animal de care să ai grijă, care îți cere afecțiune și n-ai de ales. Totdeauna le spun oamenilor, dacă vrei iubire necondiționată, să primești, ia-ți un câine. Dacă vrei să înveți să oferi iubire necondiționată, ia-ți o pisică. Toate acestea sunt modalități foarte simple de a schimba starea, de a învăța să schimbi starea. Doar că trebuie să vrem și să investim un minim de energie, măcar un minim. Că atunci când ai o stare negativă, măcar să stai să te gândești, atâta de nu-mi bine, oare ce să fac? Aș putea să fac ceva, aș putea să fac, ce aș putea să fac? Și după aceea să depui un minim de efort să ieși de acolo. Mă gândeam acum, în timp ce tu povesteai de partea de mobilitatea corpului și legătura dintre emoții și așa mai departe, ieri îmi spunea cineva, zice, băi, de o vreme merg și eu la cursuri de dans. Și zic, da, și îți place? Vai, zice, e greu. Deci, pe bune, e așa de greu, mai ales partea de încălzire, parcă durează prea mult, nu știu ce. Dacă îmi plec de acolo, atât de bine mă simt. Și acum am făcut legătura, ascultându-te pe tine. Deci până și, nu știu, dacă îți place la sală, du-te la sală. Da. Dacă îți place să dansezi, du-te, dansează. Schimbă starea. Extraordinar. Cred că lumea nu se gândește așa.